Scandalul legat de omorul de la vânătoarea din pădurea domnească afectează imaginea Republicii Moldova și pune în pericol abolirea vizelor pentru Uniunea Europeană, spun atât oficialii cât și experții. Iar povestea de succes a țării noastre este pusă sub semn de întrebare. Doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a Vectorului European. Din emisiunea de astăzi veți putea afla ce își propune serviciul diplomatic din Moldova să realizeze în 2013, cu ce mesaj a venit în țara noastră ministrul norvegian de externe, cum va fi marcat anul european al cetățenilor și ce priorități și-a trasat Irlanda în calitatea sa de președinte al Uniunii Europene. 2013 va fi un an important pentru relațiile bilaterale dintre Uniunea Europeană și Republica Moldova, susțin într-o voce oficialii de la Chișinău și Bruxelles. Până la sfârșitul anului curent urmează să fie finalizate negocierile acordului de asociere, incluzând zona de comerț liber. Documentele ar putea fi semnate la summitul parteneriatului estic de la Vilnius, programat pentru toamna acestui an. Ce își propune Ministerul de Externe și Integrare Europeană să întreprindă pentru a materializa aceste obiective, aflăm chiar de la șeful serviciului diplomatic, vicepremierul Iurie Leancă. Anul 2014 va fi unul electoral, respectiv 2013. Mai mulți experți, dar și politicieni îl declară ca unul crucial, unul de cotitură în relațiile noastre cu Uniunea Europeană. Ce își propune Ministerul să realizeze în 2013? Care vor fi obiectivele și prioritățile? Sper că 2013 va fi exact un an când ne vom concentra toată atenția noastră, toate capacitățile, toate resursele noastre, în mod special pe schimbarea situației, astfel încât în 2014 să vedem roadele acestor reforme și oamenii să poată să le simtă pe buzunarul lor, pe calitatea vieții, pe drumuri mult mai bune, pe produse pe care le consumăm, având certitudinea că corespund normelor sanitare și fac bine pentru om. Deci, din punctul ăsta de vedere, 2013, încă o dată, cred că este un an foarte și foarte important. Ceea ce va face Ministerul de Externe în lunile următoare, vom încerca să facem așa încât serviciul diplomatic să fie și mai eficient. Ne vom extinde arealul de prezență permanentă prin misiuni diplomatice, iar prin această diversificare a prezenței noastre diplomatice, sper că vom reuși să atragem mai mult sprijin, dacă doriți. Prin aceste acțiuni vom încerca să avem o diplomație și mai activă, și mai eficientă, astfel încât fiecare bănuț care e cheltuit din banii publici pentru misiunea noastră, pentru diplomații noștri, să aibă un impact dublu, triplu asupra bunăstării cetățenilor din Republica Moldova. În 2013, președinția Uniunii Europene va fi preluată de Irlanda, apoi de Lituania. Ce măsuri întreprinde Ministerul de Externe pentru a păstra Republica Moldova în topul agendelor prezidențiale ale celor două țări? Cu Irlanda în anul 2012 am avut un dialog foarte activ și nu doar pe motivul că Irlanda a deținut președinția în cadrul OSCE-ului, dar și pe mod special pornind de la ideea că de la 1 ianuarie 2013 Irlanda va avea președinția rotativă a Uniunii Europene. Obiectivul nostru este, pe timpul președinției irlandeze, să reușim să parafăm acordul de asociere împreună cu acordul de liber schimb. Lituania e una din țările prioritare în dialogul nostru cu țările membre ale Uniunii Europene. S-a format noul guvern, am vorbit deja cu noul ministru de externe, pe care îl cunosc din activitatea anterioară. Avem un dialog foarte bun, constructiv cu Lituania. Vreau să vă asigur că nu e doar un dialog într-un singur sens. Noi am sprijinit necondiționat, de exemplu, candidatul lituanian pentru poziția de secretar general al ONU. Din păcate nu a trecut, dar
Vreau să zic că e un dialog benefic pentru ambele țări și sper că exact așa vom reuși să-l dezvoltăm și în continuare. Deci ceea ce contează pentru noi este că atunci când ne vom apropia de summitul de la Vilnius, să avem o conjunctură și mai bună, dacă se poate, în relația cu această țară extrem de importantă pentru noi și cu care avem o relație veche, istorică și să știți că ajută aceste elemente foarte mult în construirea unui parteneriat solid și matur. Unele forțe politice din țara noastră încearcă cu multă insistență să convingă electoratul de beneficiile și oportunitățile aderării țării noastre la Uniunea Euroasiatică. Ce șanse ar exista ca aceasta să fie implementată? În primul rând, nu am auzit argumente serioase din partea celor care se pronunță în favoarea schimbării radicale a vectorului de politică externă a Republicii Moldova. Deseori se vorbește despre piața de desfacere. Acum avem zona de liber schimb în cadrul CSI-ului și în linii mari nimic nu ne împiedică pe noi să avem acces plenar la piața imensă a țărilor membre ale CSI-ului. Uniunea Vamală este alt subiect, dar noi în primul rând nu avem frontieră directă, deci chiar și această abordare e una strict ipotetică și care nu are nimic comun cu realitățile. Dacă argumentul este că vom beneficia de reducere la prețul la gaze, din punctul meu de vedere, iarăși nu este un argument solid. Cineva îmi vorbea mie despre experiența Ucrainei, care a făcut anumite aranjamente și unei, de cum se iau, concesiuni politice atunci când s-a schimbat guvernarea în 2010, și vedem că prețul la gaze rămâne a fi chiar cea mai mare decât pentru Republica Moldova. Deci, ceea ce cred că contează foarte mult pentru noi e să facem ce am reușit până acum, să consolidăm mersul de până acum. Nu trebuie să mai avem aceste ezitări. Tot am ezitat din 91 până în 2009 și vedeți că urmare acestor ezitări permanente Republica Moldova a rămas să fie într-o zonă gri, cetățeanul a rămas să fie să locuiască în cea mai sărată țară a Europei. Deci, iată, slavă Domnului, în 2009 ne-am debarasat de această gândire că e bine să șezi pe două scaune, că e bine să fii doar o punte fără a te angaja într-o relație foarte clară de integrare cu unul din aceste organizații. Și, încă o dată, nimeni nu ne cere, apropiindu-ne de Uniunea Europeană, să antagonizăm relațiile cu partenerii noștri din Est. E o abordare primitivă, simplistă și cred că am demonstrat deja în acești 3 ani că, deși poate dialogul e ceva mai complicat, deși poate mersul e ceva mai dificil, dar cel puțin avem această creștere ascendentă, permanentă și sigură. Și nu mai avem aceste oscilări care ne-au costat foarte mult, care au existat în perioada 2001-2009. La începutul acestui an, Ministerul de Externe de la Chișinău a numit un nou termen în care cetățenii Republicii Moldova ar putea obține regimul liberalizat de vize, anul 2014. Dar reieșind din ultimile evenimente, s-ar putea că nici această dată să nu fie una valabilă. Șeful delegației Uniunii Europene la Chișinău, Dirk Schubel, a declarat pentru Europa Liberă că modul în care va fi soluționată ancheta în cazul morții lui Sorin Paciu va juca un rol important în procesul de abolire a regimului de vize. Incidentul de la vânătoarea din rezervația Pădurea Domnească, în care au fost implicați mai mulți procurori, judecători și alți funcționari de rang înalt și mai cu seamă încercarea de a tăinui infracțiunea, a bulversat întreaga societate, alertând și reprezentanții oficiali ai Statelor Unite și Uniunii Europene. Dirk Schubel, șeful delegației Uniunii Europene la Chișinău, a declarat că cineva cu adevărat a vrut să ascundă acest incident dacă opinia publică a auzit despre el abia peste 2 săptămâni.
Va fi foarte înțelept pentru cei care au participat la această vânătoare și care dețin funcții în organele de drept și judiciare, ca ei să fie suspendați temporar din funcție. Așa se face într-o țară europeană, deoarece riscul de conflict de interese îmi pare a fi foarte vizibil. Și cred că, în asemenea situație, numai un lucru trebuie făcut, de a numi pe cineva temporar și de a-i suspenda din funcție pe cei implicați până când se termină ancheta, până va fi limpede că este nevinovat sau că se dovedește că persoana nu a avut nimic cu acest incident. Șeful delegației Uniunii Europene și ambasadorul SUA în Republica Moldova au abordat situația în jurul cazului Paciu la întrevederea cu premierul Vlad Filat. Detaliile acestei discuții nu au fost făcute publice, dar în același interviu acordat postului de radio Europa Liberă, ambasadorul european a avertizat că un rol important în obținerea regimului liberalizat de vize îl va juca modul în care va fi soluționată ancheta în cazul morții lui Sorin Paciu. Este un test important dacă aceste instituții ale statului funcționează într-un mod democratic, unde litera legii se respectă, unde buchia legii funcționează. Acesta va fi un alt test important și evident va fi evaluat atunci când vom privi la realizările principale, la cele mai importante lucruri pe care noi dorim să le finalizăm, în special tot ce ține de liberalizarea regimului de vize. În context, șeful delegației Uniunii Europene a menționat cu referire la reforma Procuraturii Generale că Bruxelles va delega un expert de talie înaltă, care va ajuta să accelereze procesul de reforme și să-l facă mai transparent. Legea trebuie aplicată în mod adecvat, așa cum este, și nicio diferență nu trebuie făcută după nume, funcție, poziție, a mai spus Dirk Schubel. Dacă Moldova totuși va obține un regim fără vize în spațiul Schengen, atunci concetățenii noștri vor avea asigurată libera circulație și în Norvegia. O promisiune de acest gen a făcut-o șeful diplomației norvegiene în cadrul întrevederii cu omologul său moldovean Jurie Leancă. Vizita ministrului norvegian de externe la Chișinău este prima de acest gen. Obiectivul vizitei la Chișinău este de a transmite un semnal puternic de sprijin pentru reformele interne și parcursul european al Moldovei. De reformele ce au loc în țara dumneavoastră vor beneficia nu doar moldovenii, dar și ceilalți cetățeni ai Europei. Vreau să spun că ele aduc mai aproape procesul de integrare a Republicii Moldova în Uniunea Europeană. Potrivit lui Jurie Leancă, deși Norvegia nu este membra Uniunii Europene, ea face parte din mai multe aranjamente europene, printre care și spațiul Schengen, susținând o serie de proiecte în cadrul cooperării cu Republica Moldova. În special, regatul Norvegiei ajută la reformarea sistemului de justiție din țara noastră. Misiunea experților norvegieni realizează proiecte comune cu Ministerul Justiției, Procuratura Generală, Institutul Național al Justiției și Consiliul Superior al Magistraturii. Sunt convins că această vizită a domnului ministru este un excelent prilej pentru a vedea cum putem să aducem mai multă substanță în dialogul bilateral și totodată să vedem cum am putea să consolidăm elementul comercial, elementul economic, investițional în dialogul nostru bilateral. Norvegia este dispusă să-și împărtășească experiența și în domeniul energetic. La întâlnirea cu premierul Vlad Filat, ministrul norvegian de externe a precizat că țara sa este un exportator important de gaze naturale și energie în Europa. La finele întrevederii, prim-ministrul a declarat că actuala relație dintre Moldova și Norvegia va da posibilitatea dezvoltării durabile în mai multe domenii. Începând cu 1 ianuarie 2013, președinția Uniunii Europene a fost preluată de Irlanda. Unii sunt de părere că odată cu alegerea președintelui Uniunii Europene, președinția semestrială în cadrul comunității europene și-a pierdut semnificația. În pofida acestor opinii, țările membre ale Uniunii Europene ce acced la președinție își iau misiunea în serios și își trasează un șir de obiective. Ce și-a propus să facă Irlanda, aflăm în clipele următoare. În calitatea sa de președinte al Uniunii Europene, guvernul de la Dublin și-a anunțat prioritățile pentru mandatul de 6 luni. Acestea sunt preponderent economice. Irlanda dorește stabilitate, locuri de muncă și creștere economică pentru Uniunea Europeană. Irlanda își propune să promoveze relansarea economică durabilă, centrată pe oameni. Ea consideră inacceptabil nivelul înalt de șomaj, inclusiv cel de 25% în rândul tinerilor din Uniunea Europeană.
Drept sectoare prioritare pentru crearea de locuri de muncă, guvernul irlandez a identificat economia digitală și cea a întreprinderilor mici și mijlocii, care împreună dau de lucru la 87 de milioane de persoane pe teritoriul Uniunii Europene. Un domeniu concret de acțiune este securitatea tranzacțiilor pe internet. 35% dintre utilizatorii de internet sunt reticenți în a efectua tranzacții de teama securității datelor. Un alt obiectiv al guvernului de la Dublin ține de exportul din Uniunea Europeană, care la moment asigură locuri de muncă pentru 30 de milioane de persoane. La baza agendei sale, Irlanda a plasat propria experiență, pe care a acumulat-o pe parcursul ultimilor 4 ani de recesiune severă. După 13 ani, când pe baza creditelor ieftine a ajuns la una dintre cele mai prospere țări din UE, Irlanda a cunoscut o prăbușire economică spectaculoasă. În anul 2012, deficitul bugetar a scăzut la 8% din produsul intern brut. Aceasta după ce în 2010 atinsese 30%, iar în 2011 13%. Șomajul s-a stabilizat foarte aproape de 15% din populația activă, iar datoria publică depășește acum 105% din PIB. Au existat demonstrații de protest, dar nici pe departe atât de masive precum în Grecia sau Spania, și acum se pare că economia este în convalescență. Țara a fost salvată de insolvență de Uniunea Europeană și Fondul Monetar Internațional. Acestea i-au oferit un credit în valoare de 85 de miliarde de euro, dar și guvernul, la rândul lui, a trebuit să facă reduceri bugetare draconice. Oficialitățile irlandeze au pornit măsurile de austeritate chiar de la sine. Acestea au refuzat rutele speciale pentru zborurile de la Dublin spre Bruxelles și au preferat să le efectueze cu compania europeană Ryanair, care transportă cel mai mare număr de pasageri. Zborurile vor costa 50 de euro într-un singur sens. Autoritățile de la Dublin estimează că președinția Irlandei, care se va încheia la 30 iunie 2013, va costa circa 60 de milioane de euro. Aceasta este de circa 2 ori mai puțin decât au fost cheltuite în perioada președinției sale din 2004, vremuri de criză și în Irlanda ca întreaga Uniune Europeană. 2013 a fost declarat în cadrul comunității europene drept an european al cetățenilor. Inițiativa aparține Parlamentului European și a fost susținută de Comisia Europeană. În acest an se împlinesc 2 decenii de la introducerea cetățeniei europene. Datorită ei, toți resortisanții celor 27 de state membre ale comunității europene beneficiază de un set de drepturi suplimentare la cele naționale. Cetățenii au fost, de fapt, întotdeauna în centrul atenției proiectelor europene. Însă iată că 2013 va fi integral dedicat lor. Aceasta fiindcă în anul curent se împlinesc 2 decenii de când a apărut noțiunea de cetățean european, prevederea fiind inclusă în premieră în tratatul de la Maastricht, adoptat în 1992 și intrat în vigoare în 1993. În primul rând, tratatul privind Uniunea Europeană, care a fost semnat la Maastricht și apoi a intrat în vigoare în anul 1993, a marcat o nouă etapă în procesul de integrare europeană. În primul rând, acesta a demarat procesul de integrare politică în cadrul comunității, iar în al doilea rând, a introdus o noțiune foarte importantă, și anume cea de cetățenie europeană. Trebuie să menționăm faptul că orice cetățean al unui stat membru al Uniunii Europene este și cetățean al Europei. Aceștia beneficiază de anumite drepturi care sunt fundamentale și acestea sunt, și acestea ar fi dreptul la libera circulație, dreptul de staționare pe teritoriul oricărui stat membru al Uniunii Europene și un drept foarte important fiind și faptul că cetățenii Uniunii Europene pot avea protecție diplomatică și consulară când se află într-un stat terț care este altul decât statul de origine și ei beneficiază de protecția unui stat membru al Uniunii Europene, ceea ce este foarte important. Deci ei nu doar sunt protejați de către statul de origine, dar de oricare alt stat care este membru al Uniunii Europene. De asemenea, aceștia pot să înainteze anumite petiții Parlamentului European sau Ombudsmanului. Anul European al cetățenilor are menirea să amintească cetățenilor europeni despre beneficiile și oportunitățile acestei cetățenii. Comisia Europeană, a afirmat Viviane Reding, comisarul pentru justiție, își dorește să ajute pe oameni să înțeleagă cum pot beneficia în mod direct de propriile drepturi și vrea să cunoască punctul lor de vedere privind viitorul Europei. A venit momentul să ne implicăm cu toții activ în definirea viitorului nostru comun, a mai spus Reading.
Timp de mai mult de jumătate de secol, Uniunea Europeană a reprezentat un spațiu în care dominau foarte mult valorile, în care domina principiile care sunt fundamentale ale cetățenilor, și aici mă refer la libera circulație, la mobilitate, la cultură, la educație. Astăzi, generațiile tinere însă au uitat cum a fost constituită Uniunea Europeană și ei nici nu sunt la curent cu procesele politice care se întâmplă în Uniunea Europeană. Trebuie să menționăm faptul că criza recentă din cadrul Uniunii Europene a pus la îndoială anumite valori care au existat până în prezent. De aceea, Uniunea Europeană și liderii Uniunii Europene au considerat necesar să lanseze o astfel de inițiativă pentru a aduce cetățenilor mai multe informații privind ce înseamnă Uniunea Europeană, cum a fost constituită aceasta și care sunt posibilitățile și beneficiile de care pot avea cetățenii Uniunii Europene. Anul European al cetățenilor a fost lansat oficial la 10 ianuarie 2013 în sala rotundă a primăriei din Dublin. Cu această ocazie, peste 200 de locuitori ai capitalei irlandeze au participat la o dezbatere deschisă cu liderii europeni cu privire la viitorul Uniunii Europene. Cred că unicul mod în care disputele vor ajuta oamenii să fie mai aproape de Europa este ca problemele lor să fie auzite și identificate soluții. În cazul în care instituțiile europene nu vor face acest lucru, oamenii se vor îndepărta de Uniunea Europeană. Deoarece este vorba de dezbateri publici, cred că vor fi abordate mai multe subiecte. Nu există nimic prestabilit și cred că acesta e un moment pozitiv. Am discutat cu mai multe persoane și ele au nominalizat o varietate de probleme cu care se confruntă cetățenii europeni. Este bine că există acest interes de a le auzi opiniile. Sper că problemele oamenilor să fie auzite și nu doar atât, ci să fie oferite și soluții. Mă refer la soluții reale, aplicabile în practică, care să aibă un impact pozitiv în viitor. Cred că aceste dezbateri sunt o bună posibilitate pentru tineri să-și exprime opinia asupra viitorului Europei. Va fi o discuție nu în exterior, ci în interior cu participarea responsabililor. Consider foarte important acest lucru, fiindcă tinerilor le aparține viitorul acestei comunități europene cu circa 500 de milioane de cetățeni. Pentru a marca Anul European al Cetățenilor pe parcursul întregului an 2013, în toate țările Uniunii Europene vor fi organizate conferințe, seminare și dezbateri. Paginile web europene sunt un element cheie de informare a cetățenilor privind drepturile lor. Iar prin intermediul interfeței Solvit a site-ului Comisiei Europene, aceștia în mod confidențial pot semnala problemele care au o dimensiune transfrontalieră și sunt cauzate de proasta aplicare a dreptului comunitar de către autoritățile publice din statele membre. Și în Republica Moldova ar putea fi marcat Anul European al Cetățenilor. Premierul Vlad Filat a declarat la începutul anului că va propune Parlamentului adoptarea unei hotărâri în acest sens. Această inițiativă este importantă pentru Republica Moldova, în primul rând pentru că, după cum ați observat și în discursurile oficialilor europeni, noi ducem o lipsă de comunicare activă cu cetățenii Republicii Moldova. Trebuie să menționăm faptul că integrarea europeană nu este doar un vector de politică internă și externă a statului, dar trebuie să fie un proces în care să fie implicați cetățenii în primul rând, pentru că ei vor fi cei care vor beneficia de pe urma acestui proces de integrare. Este foarte important ca guvernul în perioada anului 2013 să elaboreze o strategie de comunicare care să implice în primul rând activități de informare a cetățenilor privind ceea ce înseamnă integrarea europeană, ce înseamnă instituții europene, care sunt drepturile fundamentale ale cetățenilor Uniunii Europene și nu în ultimul rând de ce ar putea să beneficieze ei în urma procesului de integrare europeană. Ar fi o acțiune cu adevărat europeană dacă cetățenii Republicii Moldova ar avea o voce puternică auzită de autorități, iar legile ar fi aplicate eficient, nu doar aprobate. Desfășurarea Anului European al Cetățenilor în țara noastră ar fi un argument în plus în edificarea unui stat de drept.
Tinerii din Moldova, întruniți la Școala Liderismului Politic, organizată de Asociația ADEPT, sunt conștienți de responsabilitatea care le va reveni pentru viitorul țării noastre. Iată de ce aceștia manifestă un interes sporit pentru experiența altor țări care deja au un parcurs european, printre acestea fiind și Polonia. Doi deputați ai Seimului polonez aflați în vizită la Chișinău i-au vorbit tinerilor lideri politici din Moldova despre relațiile dintre putere și opoziție, despre valorile europene și criza din zona euro. Mă interesează concret care ar fi pașii pentru Republica Moldova pentru o integrare mai reușită, mai curândă în Uniunea Europeană, plus care ar fi pregătirile pentru politicienii noștri ai Republicii Moldova și, desigur, pentru tineretul nostru, pentru că, după cum noi cunoaștem, tineretul este o bază, un fundament al viitorului și ceea ce facem astăzi va fi în rezultat mâine. Petru Rebenco, împreună cu alte câteva zeci de studenți înscriși la Școala Tânărului Lider Politic organizată de Asociația ADEPT, au venit la întâlnirea cu președintele Comisiei pentru Politică Externă din Seimul Poloniei, Andrzej Halicki, și colegul său Krzysztof Szczerski, vicepreședinte al Adunării Parlamentare Republica Moldova-Republica Polonia, pentru a afla din prima sursă despre experiența poloneză de integrare europeană. I was the first time in Moldova. Am mai fost în Moldova în 2009, apoi în 2011, așa că știu situația de aici. E asemănător mult cu cea din Polonia din anii 90 și la noi se duc lupte între forțele politice. Însă atunci când este vorba de chestiuni strategice pentru țară, partidele la putere și opoziția își consolidează eforturile. Așa a fost și atunci când am aderat la NATO și Uniunea Europeană. Cred că mulți se întreabă dacă pot fi perdanțe în integrarea europeană. Trebuie să spunem că da. Aceasta în cazul în care integrarea europeană este percepută ca o posibilitate să soluționeze cineva problemele. Comunitatea europeană trebuie privită ca o oportunitate pentru națiunile cu aspirații europene să-și realizeze capacitățile, ambițiile, interesele, dacă doriți. Dar trebuie ca țările să-și determine foarte clar scopurile și obiectivele. După alocuțiunile celor doi deputați polonezi, viitorii lideri le-au adresat mai multe întrebări. Aceștia au fost curioși să afle despre criza în zona euro și situația din Grecia, despre motivarea Poloniei de a sprijini Moldova, despre rolul conflictului transnistrian și procesul de integrare europeană. Prin întrebările care s-au pus și prin discursurile invitaților noștri, am înțeles că Moldova este pe o cale bună și faptul că în 2013 probabil se va semna acel acord de liberalizare a regimului de viză este un punct foarte, foarte favorabil pentru Republica Moldova, mai ales pentru noi tineri care optăm de a învăța mai departe, de a circula liber în Uniunea Europeană. Întrebarea mea a fost privind perspectivele și interesul Poloniei față de integrarea, procesul de integrare a Republicii Moldova. Deci, mi-a plăcut răspunsul, l-am motivat destul de bine, spunând că interesul sporit al Poloniei față de integrarea Republicii Moldova în Uniunea Europeană este că și Polonia anterior s-a aflat în această situație în care se află în prezent Republica Moldova și deci, a decis să fie solidară cu poporul moldav în această privință. Interesul lui Marian Sușițchi pentru Polonia este dublu, fiindcă printre strămoșii lui sunt și polonezi, iar relativ nu de mult a vizitat această țară care l-a marcat profund. Lumea este foarte aproape de cultura noastră, însuși țara e foarte bună, are un proces de dezvoltare avansat, unul din cele mai mari din Uniunea Europeană. Deputatul Ana Guțu, prezentă la reuniunea tinerilor cu oaspeții polonezi, a ținut să menționeze că atractivitatea Uniunii Europene pentru Moldova nu scade, în pofida crizei cu care se confruntă zona euro. Uniunea Europeană este un spațiu care niciodată nu va colapsa, fiindcă este în primul rând un spațiu de valori. Uniunea Europeană este o entitate economică, politică, socială, foarte bine așezată pe principii de solidaritate și pe principii de valori și să nu uităm că Uniunea Europeană este și o entitate foarte bogată din punct de vedere financiar și nu trebuie să ne sperie niciun fel de crize, niciun fel de neînțelegeri care se întâmplă în anumite state. Eu cred că toate acestea vor fi depășite.
Delegația Seimului Poloniei s-a aflat la Chișinău pentru a pregăti ședința adunării parlamentare Republica Moldova-Republica Polonia, care se va desfășura în martie curent. În această ședință, deci noi intenționăm să propunem colegilor polonezi să adoptăm o declarație puternică de sprijin a implementării agendei noastre europene. Polonia pentru noi este o țară foarte importantă în contextul integrării europene, este un susținător foarte activ. Adunarea parlamentară a Republicii Moldova și a Republicii Polonia a fost constituită la Chișinău în iulie 2011. Colaborarea dintre cele două țări este una multidimensională, iar interesul Poloniei pentru țara noastră a fost reconfirmat și prin lansarea în comun cu Suedia a inițiativei de creare a parteneriatului estic. Iată, ne ajungem și la finele acestei ediții. Noi vă mulțumim pentru atenția cu care ne-ați urmărit și vă dăm întâlnire peste o săptămână. Toate bune!